Kaigo și Donna Summer la 6:42 de minute la matinal Radio România Actualități. O lebădă a fost salvată de pompierii clujeni de pe lacul de acumulare din Florești, unde aceasta plăta între deșeuri în zona de decantare a barajului. Lebăda a fost observată de trecători care au anunțat că plutea epuizat între deșeuri. Accesul s-a realizat cu ajutorul unei bărci de salvare, iar lebăda a fost transportată la clinica din cadrul Facultății de Medicină Veterinară. Și ne mutăm acum atenția către acvariul din Constanța, unde există peste 100 de specii de pești și viețuitoare marine care aparțin unor zone geografice diverse. Printre aceștia se numără surionii, pisica de Amazon, peștele înger, dar și temutul pirania. Despre pirania ne vorbește și Carol Mălinescu în cele 150 de cuvinte despre cei ce nu cuvânt. Nu toți peștii sunt prietenii omului, unii fiind chiar periculoși, depinde de chinii. Dar mai există și alți pești care nu e bine să întâlnești în apă, cum ar fi pirania, pe numele lui științific Pterosalmus naterei. Piranii au fost botezați așa de băștinașile pe malul Amazonului, în apele căruia viețuiesc. Având dimensiuni relativ mici, 15-16 cm lungime, pot fi ținuți și în acvarii. În America, reținerea lor în captivitate este interzisă prin lege. La noi nu funcționează o asemenea lege, așa că pot fi întâlniți și în casele pasionaților de pești exotici. Numai că atunci când se plictisesc de ei, întreținerea lor fiind costisitoare, pentru că se hrănesc mai mult cu carne crudă, unii acvariști îi eliberează în apele publice. Cum s-a întâmplat anul trecut, când în lacul de acumulare fluidă de lângă Baia Mare au fost prinse câteva exemplare de pirania de către niște pescari amazoni. Nu e un caz singular. A fost semnalat pești pirania și râul Bega, tipul de Sutimi. Sunt ținuți în acvarii pentru că sunt pești frumos colorați, dar sunt feroci. Botul asemănător celui de plină bulldog are pe mașinalul de jos 77 de dinți ascuțiți, cel de sus, mai scurt, are doar 66 de dinți. Se hrănește odată la 2 zile. Trăiesc în apele calde, în crezul de sute de exemplare, la vețuții de la apele lor, la maquinita te hace quedar tonto y puede parecer una frase simalita, pero claro, realmente es un pensamiento extendido, que lo único que ha hecho ha sido demonizar y estigmatizar al mundo de los videojuegos. Y es que pese a que muchos estemos un poco fuera de este mundillo, no hay que olvidar que los videojuegos son actualmente la primera opción de ocio audiovisual en España, por encima del cine y de la música juntos. La primera opción de ocio y también profesional para los que quieren dedicarse al sector audiovisual. Es lo que ha contado Hoy por Hoy Ángel Sucasas, es periodista y director narrativo de la productora de videojuegos Tequila World. Estamos hablando de que los videojuegos tienen guionistas, directores de arte. Estamos hablando de que esto lleva pasando más de 3 lustros. Estamos hablando de que su impacto cultural no ha trascendido, probablemente porque la cobertura mediática de ese impacto no se dirigía, pues como se dirige este programa, al gran público, pero esto lleva pasando mucho tiempo y hoy en día digamos que es la opción preferente profesional de todos los que nos dedicamos a la narrativa, al arte y contra historias. Sabemos que aquí primero hay que es un segundo hay posibilidad de explorar.